Bun venit, doamnelor și domnilor, la o nouă serie pe canal care se va numi Clash of Clans. Suntem singuri. Clash of Clans. Am mai jucat puțin, am făcut niște upgrade-uri la Town Hall, la câteva chestii, am luat niște gemuri multe, nu puține. Și am făcut aici multe care avem nevoie. Și astea sunt pline, haide să le luăm. Acum haide să le dăm upgrade. 300 de bănuți. Un minut. Personal. 300, un minut. Și tu? Cât o să dorești? Tot un minut. Ok. Nu mai avem. What? Hai să așteptăm până termină ei. Și la train troops, hai să facem. Este full? Mai că nu este full. Chico L comes full. Lăsăm giants. O să mai facem câteva. Niște archer, barbari și 2 giants. Va dura câte minute? 5 minute, bun. Primul episod nu știu de cât timp va fi. Am făcut aici level 5, 77 de trofee. Bun, am upgradat tot, acum haideți să upgradăm ăsta. Un minut, haideți. Gold storage nu o să-l upgradăm chiar acum. Hai să dăm finish now. Bun, astăzi o să facem multe lucruri în acest episod. Hai să găsim ceva. Stai că mi-am amintit de ceva. Mă duc până la shop și mă duc la defenses și dau asta. Aici, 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 așa. Aici, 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 aici. Bun, și haide să mai punem, dăm niște gemuri. N-are nimic. Se mai întâmplă să dai de gemuri, nu? Hai să ne conjurăm toată baza. Să le putem. Sper. Dacă nu se mai poate... Aici. Da. Da. 69 de gemuri, n-are nimica. Nu avem o groa. Nu folosim o groază doar. Mulți o să-mi zică, mă, de ce dai atâtea gemuri? Mă, de ce dai atâtea gemuri? Da, nu prea știu să joc. Bun asta. Pachip. Gata. Am level 3 la Zanhal. Am făcut azi. Episoadele vor fi nu foarte... o să fie des aici la Clash of Clans. Haideți să mergem la un atac. Dăm la Goblin pentru că nu avem bani pentru atac online. Dăm aici la Rocky Fort. Oh my goodness. Oh, nu, ce este aici? Voi pune niște giants aici. 2 aici. 6 archeri. Oh my god. Pune-mă! Și niște barbari. Oh my god, bomba! Aoleu, nu netul. Duceți așa, hai. Giants aproape să distrugă acel cannon. Nu, cred că câștigăm. Cred că am să dau end battle. N-avem ce face. Păcat. Aici avem niște... train troops. Bine.
Azi nu o să facem cine știe ce, dar o să mai facem niște achievement-uri, get the easy stars, așa, upgrade to hunter level 5, aia am făcut-o, level 3, unlock wall breaker in the barracks. Nu acum. Dacă upgradăm Town Hall, putem să ne înconjurăm toată baza. Dar avem nevoie de un cannon. Asta trebuie să o distrui. Mama mia, dar cât durează? 20.000. Asta nu niște elixir. Stați un pic, revin imediat. Scuze. Gata, am revenit. Acum, haideți să continuăm cu episodul. Bun, asta cred că putem să le upgradăm, nu. 1000, select, iau. Destul de mult, zic eu. Până acum, de level 5, n-am o bază. Mama mia, ce să zic. Dar pentru level 5, nici nu sunt prea bun. Bun. S-a închis, nu știu de ce. Bun. Pe Facebook mesaje mă mult. De ce nu mai postez lucruri? Păi faza e că nu mai am nici eu timp, cum să zic eu, timpul și nu mai merge telefonul. Acum joc pe tabletă. Bun, hai să colectăm acest elixir cu asta. Bun, gata și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, subscribe, comment, share. Păi, asta e. La revedere!